E bună. Are un gust de cocacea asta, cum să zic, ca și cocoace așa, care vă aduceți aminte de cococile. Cum e colațiunea? Bună brioșa? Se vede așa ca o ceață, vedeți? În atmosferă nu se vede clar. Bună dimineața! Este 6:20 la noi și este data de 10 iulie. Spun asta pentru că nu știu când o să postez vlogul ăsta. Ceea ce este cert că astăzi Izabela merge cu mine la muncă. Da, Din nou o zi. eu am mai mers odată cu tine, dar am mers... Iarnă. Da. O altă experiență pe timp de vară. 6:17 mai exact, 24 de grade. Și ești pregătită de muncă, domnișoara? Da. Da? Știu deja unde mergem. Deja știi, nu? Am și eu onoarea să mai merg cu mașina dimineața la muncă, că în rest numai cu bicicleta. V-am mai spus eu, datorită faptului că este prea aproape, 1 kilometru și un pic, și îi fac mai rău mașinii decât bine. Așa că și nu strică niciun pic de sport dimineața, pedalez un pic, seara când ajung iar un pic de pedalare, 1 kilometru și ceva, contează un pic de mișcare. Gata, am lăsat-o pe Izabela la mașină pentru că, virgulă, care sunteți șoferi, vă dați seama de ce. Merg să-mi iau utilajul și după o să o prind și pe ea când ies de aici, din cinta firmei, pentru că știți că sunt niște reguli și normal nu ai voie să porți pe nimeni cu tine. Și tocmai de aceea spuneam că nu știu când o să fie postat acest video, pentru că nu vreau să mai dau curs la discuții, să mai știți voi vechile povești din urmă, care sunteți mai vechi aici pe canal. Da, dragilor, după cum vedeți, noi ne-am pus deja în mișcare. Astăzi, după cum ați văzut și în titlul videoului, avem o zi mai lejeră. Mai lejeră, sperăm să fie mai lejeră, pentru că în program nu avem decât să mergem până la Milano, să lăsăm un container gol, după care de la Milano luăm 2 containere goale și le ducem în port la Spezia, și de acolo ar trebui normal să ne dea un container verso casă, adică către casă. Sper să nu se complice ziua și să aibă parte de o zi liniștită și frumoasă, așa cu mine pe camion. Ea, bineînțeles că ar cam vrea să doarmă, să rămânem în seara asta în camion. Avem un singur pat, asta e problema, că am aglomerat și frigiderul și toate cele, dar nu-i problemă, o rezolvăm noi, pentru că vrea să mănânce cu mine seara la trattorie. Cam asta este dorința ei și plăcerea ei. Bineînțeles și plăcerea de a merge cu camionul. Așa că hai să mergem către Milano. Următoarea, prima destinație de fapt, o să fie la area de serviciu, să facem colațiune, nu? Brioșa, care tu ești moartă după brioșe, nu? Sunt deja pe autostradă, deocamdată, bineînțeles, este 7:05, este totul normal, un pic de aglomerat pe sensul celălalt, doar se duce lumea la mare. Sperăm să nu întâlnim mari dificultăți astăzi, să avem o zi cât mai lejeră. Hai să ne vedem la, cum îi spune, să ne vedem la colazione, Italia, ciao, bella, pizza, come se dice la noi, come se dice? Mai șef, suntem salvați, vine area de serviciu. Intrăm să ne revigorăm cu o cafeluță. Că de parcă am condus mult rău. Cât am condus? Este 57 de minute. 57 de minute. Area de serviciu San Zenone. Mamă, este o căldură și e și o umezeală așa în aer. Se simte umezeală mult astăzi. Nici că plouă. Da, și să și cunoaște că nici cerul nu este curat. Se vede așa ca o ceață, vedeți? În atmosferă nu se vede clar. Nu e fum, tati, este umezeală. Hai să mergem să bem cafeluța! Cum e colațiunea? Bună brioșa? Cafeluță? Cappuccino? Brioșă? Dar nu ți-a dat cu pistachiu, ți-a dat cu cremă. Chiar? Crema de-asta pasticieră. De vanilie. E dobitos. Are gust de pistachiu? Bo, cine știe?
Nu, dar e crema pasticeră, tati, se pare. Aia trebuie să fie verde de pistachiu. De pistic. Da, bem cafeluța și ne continuăm drumul mai departe. Cum stăm de vorba acum? Deci am mâncat brioșă și cappuccino. N-am băut tot pentru că era un pic amar. Da? Am pus noi zahăr, dar tot era tare, tot era Am mare. băut și acasă cappuccino făcut de mine ca la bar și mult mai bun. Exact. Da, ești mulțumită până acum? Ești Da, mulțumită, nu? foarte. Foarte, foarte. Hai. Dar abia Să ne aștept luăm. să ajungem acolo, în munți, așa. Da? Când mergem către port, tati, către Speția. Hai că am venit în camion și trebuie să-mi stampez, adică să scol la imprimantă, mai exact, documentele care îmi trebuie să ridic celelalte containere care trebuie să le iau în port. Și cam așa funcționează la noi. Ne trimite pe mail hârtiile și noi trebuie să le stampăm. Bineînțeles, am imprimanta și am și un invertor aici care îmi transformă de la 12 în 220 ca să-mi fac treaba. Am lăsat autostrada și am intrat pe racordul către Milano Liscate. Mergem către DSV, unde trebuie să lăsăm containerul și bineînțeles vis-a-vis pe dreapta o să vă arăt imediat când ajungem acolo, unde trebuie să ridicăm containerele goale. 2 de 20 le punem sus pentru a le transfera către Speția. Trebuie să avem grijă aici pentru că limita este de 110, dar noi la camioane e 70. Și chiar aici pe dreapta, îl vedeți acum, ne așteaptă domnul radar. Așa că e și pe partea cealaltă. Nu avem nevoie de o amendă la momentul respectiv pentru că nu ne dă bani afară din casă. Nu mă înșel, pe podul acesta, adică în spate aici o să-l vedeți în oglindă, acolo sus erau camerele, alt radar, așa că trebuie să aveți grijă că e jale în Italia acum. Radarele vorbesc pentru cei care veniți în vacanță. Când mergeți pe străzile naționale, grijă mare că este plin de autovelog, se numesc aici, camere de radar. Și Izabela, care este băgată aici datorită faptului că sunt firme care nu-ți permit să intri două persoane în camion sau nu-ți permit să, mai ales cum sunt eu cu copil, depinde, politici ale firmelor, așa că trebuie să respectăm. Cu documentele, îți facem și tu, știi? Frumos. Mergem și în spate. După care va trebui să mergem undeva în spate acolo să îl descărcăm pe acesta. Și ok, să facem acesta. Mai avem unul în față și gata, am terminat cu tu, știi. L-am tirat, nu mai am ganciul de aici, da? E ok. Luni dimineață, cam liniște aici, de obicei un balamut de nedescris, cam liber, dar ținând cont că este iulie, timpul concediilor, în această cauză se prezintă așa situația. Ne-am pus pe poziție aici și așteptăm să vină stivuitorul, muletul acesta mare, ca să ne ia containerul, să vedem unde ne zice. El e aici, văd că nu știu care e treaba, așteaptă, bagă numărul la container să vadă unde îl pune, ceva de genul. Ori îl descărcăm aici, ori dacă nu mai în față, depinde unde zice el. Gata, am rezolvat aici, am lăsat containerul de fapt. Așteptăm să ne deschidă bariera. S-a și deschis între timp și intrăm imediat vis-a-vis să luăm celelalte două transferimente. Facem stânga aici. Așa, așa. Și n-am ieșit bine de aici, că trebuie să facem dreapta să intrăm aici, să ne alergăm un pic așa. Să nu vină unul pe partea asta la altă să-l facem praf de fapt și intrăm aici unde trebuie să luăm transferimentele. Cam repet eu cu astea, dar n-am ce să fac, așa e la munte dacă te lovești de ele. Parcăm aici pe partea stângă să nu încurcăm. Și pe urmă mergem la ghișeu să facem documentele. A ieșit și șoricelul să scoată și ea capul la lumină. Deci am stat. Las că te piptem pe urmă, tati, când treci la lucrul tău pe scaun acolo. 2 minuțele mai avem aici să ne pună containerele și
Ieșim, ne reluăm strada. Gata, ne-am terminat treaba aici la Milano, îl lăsăm în urmă pe Milano, chiar dacă el este cel mai dintâi, așa. Și intrăm pe autostradă acum, în acest moment ne îndreptăm către Spezia, către port. Mulțumim lui Dumnezeu că până în momentul de față lucrurile au, cum să zic, au mers așa cum trebuia, conform planului. Nu ne-a întârziat nimic, totul a fost ok. O singură chestie a fost că compania care era containerele pe care trebuia să le iau, pe foaia mea era scris Evergreen, iar ele în realitate erau OCL. Dar am sunat și am întrebat și a zis că nu e nicio problemă, au greșit când au scris pe documentul care mi l-au trimis pe mail. Așa că dăm bătaie înainte către portul de la Spezia. Este 9:30 și ne-am cam făcut aproape jumătate din treaba de pe ziua de astăzi. Haideți să-i dăm pice că e luni și știți cum e, lunea nici iarba nu crește. O nouă pauză, mai aruncăm și din gunoaie ce s-a mai strâns prin ușa la camion. Și cum spuneam, continuăm cu o nouă pauză, dar de data asta nu pentru cafea sau brioș, ci de data asta pentru nevoile fiziologice sau cum se spune, ceva de genul. Știți voi acolo, mergem până în baie 2 minuțele și după ne continuăm munca. Deci suntem la muncă noi, nu? Eu nu. Nu? Adică, dar nu fac nimic. Pe nici eu nu fac nimic. Isabela îmi spunea că e cam, adică se vede după fața ei un pic că e cam obositor. Și eu i-am explicat de ce a ajuns seara obosit. Că uite, corpul tău se mișcă în continuu în camion. Vezi, nu e strada perfectă, nu e ca să zici că... Nu știu, vreau să... nu știu. Aha, mă gândesc că pentru tine e și mai obositor ca copil. Dar pentru mine care stau tot timpul aici și bâz, vezi? Uite cum îți face picioarele și cap. Este un masaj continuu, vezi? Și atunci după 12-13 ore de mers în camion... Mai e și asta care stă așa în... Da, păi n-ai ce să faci. Așa Dar ce... nu poți să stau gen așa? Nu, așa cere legea, că dacă ți-o vede poliția, nu e legal cum ai pus-o. Înțelegi? Dar e bine că scapi de celulită, uite, faci masaj la picioare, ia uite. Da, am schimbat autostrada de pe A1 pe A15 și ne îndreptăm către munți. Mai avem un pic să intrăm, să urcăm în munți, să trecem munții. Facilitățile acestei meserii, de fapt, ca să zic așa, vreau să spun acestui camion. În general, camionul, în afară de munca care ți-o oferă un pic mai lejeră față de alte meserii, salariul mai bun, să zicem așa, față de alte meserii, îți mai arată și îți mai oferă și aceste view-uri care nu prea e cum să le vezi decât din camion, ca să zic așa, sau, bineînțeles, dintr-o dronă, dar cei care n-au o dronă, vedeți aici cum... Aici, această bucată de autostradă, acest viaduct este undeva la înălțime de vreo 50 de metri. De la sol de jos și până sus aici în vârf. Da, imagini foarte frumoase vezi de la așa înălțime. Cum ți se pare, Izabela? Cum vezi? Foarte frumos, pentru că cu mașina sunt chestiile astea, nu știu cum se cheamă. Mai tare un pic, că nu te auzi. Păi nu, Tunel, galerii, tunele sunt. Nu, chestiile astea care nu vezi cu mașina, că priveliștea. Sunt parapeți ăștia, zici tu. Și din mașina mică nu vezi, nu? Da. Asta vrea să spună că din cauza acestor parapeți, din mașina mică nu vezi nimic. Iar din camion, fiind la înălțime, vezi exact totul.
Ca și idee, acești munți care tocmai ce am traversat acum și suntem către coborâre, către Speția, către Toscana, către Liguria, se numesc Apenini. Este un lanț muntos care are 1200 de kilometri, se întinde și pleacă, se întinde pe mai multe regiuni, adică Emilia-Romagna, Marche, Toscana, Abruzzo și nu în ultimul rând, dacă nu greșesc, cred că Lazio. Este ora 11 și jumătate și nu știu cât mai avem exact, dar va trebui să facem și noi o pauză în 20 de minute, chiar să și mâncăm și după mai continuăm treaba, nu-i așa, ajutorul meu? Da? Două minuțele, a venit și timpul să luăm pauza de masă, Izabela. Ok. Ne oprim la un alt autogrill, din păcate suntem tot pe autostradă, nu suntem în afara autostrăzii ca să mănânci altceva. Dar o să-ți placă ceea ce o să-ți propun eu să mănânci astăzi, da? Ok. Așa că 2 minute și mâncăm. În sfârșit este plin de turiști, stânga, dreapta și munți acolo. Mamă, ce frumos să văd! Nu? Da. Hai să vedem ce-ți oferă astăzi din Ai mai mangiare. mâncat tu? Da, Ok. e bună. Știu ce-mi consiliezi. Hai să mergem să stăm aici pe bancă, tati. Dar e cam soare, de-aia nu stă nimeni și toată lumea stătea acolo la umbră. A? Sau mergem în cabină că e mai răcoare la aer condiționat. Cum este? Miroase bine? Da. Ia. Deci am luat un fel de, cum să-i spun eu, focaccia și înăuntru are mozzarella, pancetta și provola afumicat. Hai, stai jos, tati. Stai jos. Hai că stăm aici ușor cât mâncăm, chiar dacă e soare, nu? Da. Hai că am așezat-o ca să se vadă mai bine, că ăștia nu știu nici să așeze sandwich-urile. Are scaldat-o, este caldă. Păi normal că se încălzește, tati. Hai să vedem. Deci are mozzarella, pancetta Am văzut. și provola. Și ea asta este focaccia, pâine. E chiar bună. Costă 7,50 € una, numai că două veneau 15 € și dacă ai aplicație de autogrill, îți face reducere de, nu mai știu exact cât, dar 3 € la amândouă. În loc de 15 am plătit 12 €. Hai, poftă bună, tati! E bună. Are un gust de focaccia asta, cum să zic, ca și cocoace așa, care vă aduceți aminte de cococile de la noi. Pâinea aia făcută așa pe plită direct. Sau turte, cum se mai spune prin alte părți. La noi se spuneau cococi. Hai că am fugit de acolo până la urmă. Era prea soare, prea nedobora căldura și ne-am pus aici la umbră. Ia uitați cum se vede umezeala la munți acolo de atmosferă. Camionul aici, frumos parcat. Mâncăm. Continuăm pauza până la 30 de minute când ne mai trebuie și reluăm activitatea, tată. Și după focaccia aia caldă, cu ardem cu câteva felii de nectarine tăiate de Izabela de seară, că știa că o să ne trebuiască un pic de desert după, nu? Brioșe, numai că am luat dimineața și deja ce ai dat la sală jos într-o săptămână, ai pus acum la loc, astăzi. Gata, am ajuns și în casa de plată la Santo Stefano.
Hai să nu fie poliție pe aici, că de obicei mai stau sticleții. Să vedem dacă... e deschis către la Speția. De obicei aici e închisă, că sunt... Haide mă și voi cu vigilanța voastră, pronto intervento, sigur. Este închis aici de obicei pentru că se lucrează și se face o mare nebunie în fiecare dimineață aici. Pe racordul ăsta de la Santo Stefano către port, către Speția. Ia uitați. Nebunia lui Salam. Vine de acolo la greu. Și noi aici până ieșim e un casino. Da, cam așa stă situația. Să vedem, ne lasă și pe noi vreunul să trecem. Mai cu tupeau așa, hai tu cu scuterul. Hai că s-a oprit Opolul, nenea cu Opolul. Grație. Da, ăștia când lucrează aici e dezastru, practic. Ne trece pe partea cealaltă, se transformă din două benzi aici în câte una pe sens aici și tot așa. Da, asta e, trebuie să și repare, n-avem ce să facem. Cum muncim noi, trebuie să muncească și în domeniul lor. Cum noi vrem să muncim în domeniul nostru de transport, de șoferie, să ne facem treaba, așa vor să-și facă și ei treaba cei de aici. Dreptatea e de ambele părți, doar că parcă mi se pare, sau poate doar mi se pare mie, se cam mișcă un pic cam încet. Cam atât. Am ajuns și la port. Să vedem, găsim și noi un loc de parcare, găsim că nu e atât de aglomerat după cum se vede. Și mergem imediat să facem documentele, să băgăm containerele astea două în port. Ne punem și noi aici, mai uite, avem un loc așa frumos. Chiar aici și mai la drept. Nu într-o rână. Și hopa, stop. 35 de grade, bine că e vântul un pic așa, o friza mării și se simte un pic mai răcoare, nu te bate chiar în cap așa să te nenorocească. Au zis camioanele cum merg, aerul condiționat, de altfel nu rezistă oamenii că stă aici să aștepte o oră, două, cine știe care e situația, până le dă curse, nu rezistă. Da, și cicadele sunt prezente și în acest video. Bineînțeles că în alt video greșeam și spuneam cicorile. Cicadele. Așteptăm aici la monitor să ne cheme cu targa de la mașină, numărul de la camion. Hai că de la documente am terminat repede, nu cred că a durat mai mult de 3 minute, le-am și făcut. Dar să vedem acum intrarea în port, că aici e mai aglomerat de obicei. Pe intrare, ori la poziție unde trebuie să lași containerul. Depinde de situație, dar de data asta unde las aceste două goale am o poziție foarte bună. Așa că ar trebui să scap repede. Și după aia ieșim afară, ne parcăm și așteptăm să ne dea ceva de lucru al nostru dispatcher de aici, de la Speția. Hai că am noroc, am intrat în port și mă duc către Peza aici, către gate, către poartă. Și nu sunt decât două camioane afară. Am unul care pot să mă bag aici să fiu primul direct. Terminăm repede. În sfârșit le-am descărcat, le-am lăsat, adică de fapt le-am descărcat. Le-am luat cu stivuitorul la mare și le-am pus jos. Dar cât am desfăcut twist-ii, unul s-a agățase într-un twist din ăla și nu ieșea. A trebuit să mă duc să explic că să-l miște un pic mai în față ca să poată să ridice în sus. Flash că m-am făcut, sunt 35 de grade, jale. Acum mergem să ne punem la umbră până la ora 2 când vin cei la birou să ne dea de lucru, să vedem ce trebuie să ridicăm pentru mâine. Un container gol, plin, de descărcat, de încărcat. Vedem noi ce ne mai fac ăștia să muncim. Te duc să vezi marea, Tati. Hai, ridică-te aici lângă scaun ca să vezi, uite aici pe stânga, o vezi? Ia uite ce frumoasă. O să vizităm și noi cât de curând. Hai că am primit și lucru până la urmă. Intrăm din nou în port, de data asta să ne luăm cursa pentru mâine, containerul pentru mâine. Ia să vedem dacă pot să scanez eu aici pe stânga.
Gata, ne-a luat codul, s-a deschis bariera și mergem la poziție. Marea Măricica, aici trag navele și macaralele astea care le vedeți mari aici, descarcă toate containerele de pe nave. Hai să mergem către poziția, ia uite ce corabie frumos acolo de peste, care cred că este? Mergem la poziția Cibi. Mai exact, vedeți că scrie sus pe macara aici Cibi și noi avem 253. Trebuie să ne așezăm noi, mai exact aici. Aici, containerul în dreptul ăsta. Și luăm această tabelă și o punem aici la oglindă, ca el când vine cu macaraua să ne vadă. Și după numărul acesta care e trecut pe tabela asta, el știe ce container să ne dea de aici de sus. Este undeva aici. Numărul de container este HLBU. HLBU, astea galbene, 767. Este cel mai murdar așa, ăla. Între cel roșu și cel galben, ăla de la jumate. Și din nefericire pentru Izabela, cursa nu este să rămânem în fară, este către Ancona, dar este în drumul nostru către casă, așa că mergem acasă și nu are șansa să rămână seara asta cu mine să mănânce la trattorie. Dar vom urmări o zi din nou, o altă zi tot așa mai lejeră, cum a fost cea de astăzi, în care poate știu dinainte că o să rămân afară și atunci o să iau din nou cu mine și o să ai ocazia să mănânci cu mine seara ca șoferii, da? Da, și s-au făcut 42 de grade, bineînțeles aici în soare, în mijlocul câmpului, cum ar veni, în mijlocul asfaltului, dar la umbră totuși cred că sunt undeva la 38 de grade, să zic eu, la umbră. Deja sunt zile infernale. Gata, vine și containerul, uitați-l aici în oglindă, sus. Să mergem și noi acăsică. 3 și jumătate și cu 2 ore în sus, 5 și jumătate, suntem la garaj, parcați deja. Da, și la întoarcere, doar ce am plecat de la port și avem un pic de aglomerație, mai rău decât când am venit. Când am venit a fost doar așa, niciun minut, dar văd că aici se transformă în 4-5-10 minuțele, dar nu-i problemă, o luăm către casă, este important. Am scăpat și de aglomerație și bineînțeles că la întoarcere nu mai suntem cu containerele goale cum am venit. Foarte rapid am trecut munții, pentru că aveam 0 greutate, ca să spun așa. Acum avem 24 de tone pe acest container și începem să pierdem din viteză. Dar ușor, ușor trecem noi și munții înapoi către casă și sfârșim și ziua. Izabela se uită și se minunează de cei care trăiesc acolo în pustietate singuri. Mai sunt și ăștia pe aici. Cum se alimentează. Ea coboară o dată la săptămână, tati, la 2 săptămâni de aici de pe munte, ca să-și facă cumpărăturile. Și mai e o bucată care sunt bine, sunt mai multe porțiuni așa pe unde sunt aruncați. Ia uite, ăștia deasupra la tunel, aici la galerie, vezi? Da. Oamenii ăștia coboară o dată la săptămână ca să-și facă piața și în rest trăiesc așa aici. În sfârșit la noi în câmpie am scăpat de munți, am scăpat de văi, am scăpat de mare, suntem la noi la câmpie, mai avem 1 kilometru și ajungem de unde am plecat de dimineață, mai exact după 11 ore și ceva de impenio, amplitudine și vreo 7 ore, să zic, 7 ore și jumătate de volan conduse astăzi, ajungem și noi acăsică și cu 37 de grade, da. La ora 5 și 35 sunt încă 37 de grade. Și săptămâna asta se anunță foc până la 40 de grade. Chiar că am terminat munca și am ajuns de unde am plecat, Izabela acolo mă așteaptă, sărăcuța, unde am parcat dimineața. Mamă, deci din ce în ce, ora 6 seara, 38 de grade. Foai de capul meu, ne aprindem cu totul. Gata, am ajuns acasă. Este ora 6 și 5 și am plecat la 6 jumătate. Deci încă n-am împlinit 12 ore, da.
E bun. E un pic cât de cât acceptabil pentru că au fost aparelele trase și la bucătărie și peste tot. Sunt 28,9 grade în casă și dăm drumul la aere. Gata, a pornit. Suntem salvați. Aici să închei video. Cum ți s-a părut experiența de astăzi? Mi-a plăcut, Aurian, zără. Ce vrei? Să rămâi la camion pe căldurile astea, să murim de cald acolo, să ne cu tot cu aer condiționat, la 40 de grade afară, nu? Asta, tati, altă dată când o să fie mai răcoare, mai bine afară, mai să poți să dormi liniștit. În decembrie. Atunci te duce tati... În decembrie, da. Și în decembrie, de ce nu? Bun, dragilor, dacă ești prima dată pe canalul nostru și vezi pentru prima dată un video de la noi de pe canal, abonează-te că totul este gratis, nu ai nimic de pierdut. Lasă un like. Dacă ți-a plăcut acest video, lasă un mare, mare like pentru noi și pentru Izabela, care a suferit și astăzi în căldură săracă alături de mine. Ți-a plăcut răstipirea? Da. Bună, nu? Bun, nu mai lălăim. Dragilor, ăsta a fost video. Până la următorul video, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!